Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Dimineața, lucrurile se schimbă în ritm accelerat în România. Avem o știre care interesează milioane de români. La propriu, nu e nicio exagerare, mai precis 2,2 milioane de români după ultimele măsurători. Asta este. Pentru prima dată în peste 20 de ani, filmul Home Alone va fi difuzat din informațiile exclusive ale site-ului Pagina de Media, nu de Pro TV, ci de... Ați ghicit? Ați ghicit? Taraf TV. Ați ghicit, da. Cine copiază Pro TV? Toate părțile, Antena 1. Antena 1. Deci Antena 1 a așteptat 20 de ani. Ca să prindă momentul, să se coacă filmul. Știi cum spune filozoful chinez? Dacă aștepți suficient de mult timp pe malul unui râu, vei vedea corpul, cadavrul dușmanului tău trecând pe râu în jos. Da, da, da. Așa și Antena 1. 20 de ani și-a luat bătaie de la Pro TV în fiecare decembrie cu Home Alone. Auzi, da, filmele mai sunt pe casete de alea beta? cu siguranță nu. Ar fi tare, știi, să fie, le-au dat-o când e mototolită, știi? Noi nu mai folosim. Luați-o voi. Contactați de pagina de media.ro. Oficialii postului de televiziune Antena 1 au confirmat informația, fără alte detalii. Deci, la Antena 1. Asta fi... încă n-au primit caseta. Da. Deci, când zic că a bătut Pro TV-ul, băi, a rupt. Deci în 2020, este uluitor, în 2020, adică anul trecut, au difuzat, cred că pe 7 decembrie, și au făcut 2,2 milioane audiență. Telespectatori. Pe locul 2, Antena 1, 600.000. Deci, ca să înțelegeți diferența, este uluitor. În 2018, Singura Casă, 2,1 milioane. 2017, Home Alone, 2,2 milioane. 2016, 2,5 milioane. 2014, 2,7 milioane. Poate ar trebui să-l dăm și noi. Mă gândesc că-l dăm la radio în fond până la urmă. Majoritatea îl știm, doar ne imaginăm. Da, deci deja cred că nici mai e nevoie de imagini. Dar serios, cum să vezi același film în aceeași, practic, zi, că este, cred că, sâmbăta sau vinerea respectivă din decembrie? Nu e, nu, n-ai văzut că e pe la începutul lunii. 7-8 decembrie. Că le dau pe toate trei, da. Da, da, dar e, da, le dau pe toate trei și în principiu cam în aceeași zi, numai că variază, adică știi, vinerea poate să pice în 7, în 8 sau în 9. Depinde de anul respectiv. Dar știi că și relorile fac audiențe, da, și bune. Asta-i treaba. Dar eu nu înțeleg pe ăștia de la Pro. Cred că acolo ăia sunt total confuzi. Cum să lași din mâna asta? Cred că e o greșeală. Da, nu se poate. Cred că a uitat cineva să semneze acolo la... Și mai vreți 20 de ani? Da, mai dați-ne 20 de ani. Deci nu cred că cineva de la Pro trebuie să răspundă acum. Păi acum Antena a luat, gata, îți dai seama ce audiență o să facă și Antena. Da, cineva și-a pierdut jobul, probabil, la Pro TV. Dacă ia și Iisus din Nazaret. Băi, da, chiar așa. Care nu știu pe unde mai e. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.